cu o afacere foarte urgentă și insistă să-l primiți. Poate să intre? Da, și vă rog să ne aduceți și 2 cești cu ceai. Vă mulțumesc. Domnule Charles, am venit aici cu o afacere urgentă și importantă. Vă ascult. Există un obiect îngropat în pădurea Veriș, care mi-l doresc nespus de mult. Și sunt dispus să plătesc oricât este nevoie pentru a-l avea. Eu însumi nu-l pot căuta, deoarece sunt urmărit. Sunt și alte persoane care își doresc acest obiect. Acesta este indiciul care vă va ajuta să ajungeți. O să-l caut. Se rezolvă. Se pare că dumneata ai luat ceva ce nu ți aparține. Asta se numește furt. Habar n-ai cine este omul care te-a angajat. Nici măcar nu știi cine sunt eu sau de ce fac asta. Ai un minut să-mi explici. Mai bine ți arăt. Acum am înțeles tot. Hai să mergem.